Mâncare, iar mă prind în viața mare. Tu, scrilor cu naților, să vă cânt un cânticel, să petrecem puțin de el despre un cuib de novăcești. Novăcești să-i pomenești. Poți vitești din tatăl cu călărin cu-n vin. Cu tine moare omul de foame. Da? Cu treabă, da? Ridică-mă! Novacii nu mor decât în picioare. A venit vremea să-ți găsești o femeie pe potrivă, să faci cu ea copii care să ne ducă numele mai departe. Să-i înveți cum te-am învățat și eu pe tine. Că mai presus de orice e dragostea de pământul țării.
Și jură că nu vei ridica brațul decât ca să aperi patra străbună. Jur! Ajuns să știi. Nu-i de ajuns. Privește. Ți-ai pierdut puterile. De cel bătrân am scăpat. Doar fiusul, Novak, stă în calea măririi mele. Stârpește-l să nu mai existe picior de Novak pe lume. În ce mușul voi preface? Sluga stăpânului meu așteaptă să-i fie de folos, poruncește. Novak este dușmanul împărăției noastre. Ucide-l! Bătrână neputincioasă.
trebuie să mai rapi puțin. Că despre Novac, las pe mine. Ah, uite, uite, uite! Bine căița toamnei sărguse din mus ca să iasă vinul bun. Ce frumoasă e Ileana! Asta-i culmea! Până mă întorc din pădure, bagă păsările în coteț. Thank you.
corbul. Nu ți-o dau. Fură-mă! Și jură că nu vei ridica brațul decât ca să aperi vatra străbună. Lăsați-i! Așa a fost să fie. Să fie într-un ceas bun. Fiți fericiți și să aveți parte de viață lungă. Iar copiii voștri și copiii copiilor voștri să poarte pe piept semnul vitejiei novăceștilor. Menirea mea asta a fost. La Gaia. Slugă nevoinică, lanțul o să putrezești. Nu-i vina mea că mi-am pierdut puterea. Nu uita să-i spui stăpânului că nu mă las până nu fur paloșul și atunci n-o să mai scape. Uite, să-i spui stăpânului că mi-am pierdut puterea. Eu nu primesc bacșii. E băiat.
seamăn. Tot băiat. Bălaiule Gruia, cel smea de bujor. Îți mulțumesc, Ileana. Să fie curați de cum pleștarul își tape, bun ca rodul pământului, aprici ca foc, curați ca stelele, să crească într-un an alții nouă și să fie neînfrânți câtă vreme vor fi legați de pământul pe care s-au născut. Asta le e usită, soașle și părinții, dar străinii dor auzi-o de paloșul lor să piară. De paloșul pruncilor să piară. Și pe el, și pe copiii lui. Ce copii? Nova are doi băieți gemeni. Doi băieți gemeni? Crasul lucă netrebnică, m-ai mințit! În temniță cu tine! În temniță! Iartă-mă, stăpâne! Iartă-mă, stăpâne! În temniță! Iartă-mă, stăpâne! E rău, are fierbințeală. Nu scapă decât cu apa vieții de la izvorul vântoaselor. E greu să ajungi acolo, dar altă cale nu e. Fii cu ochii în patru și cheamă și pe frațiile mei aici. Yeah.
Nu se poate! Toți sunt acolo. Scrum, Ileana, copiii, toți ai mei. N-a sosit încă vremea să-l mânuiești, Gruio. Dar de ce a luat foc Paloșul? Ei, de mult când pe pământ erau zâne,
un flăcău, strămoș de-al nostru, s-a îndrăgostit de una din ele. Din dragostea lor s-a născut Novac, un băiat care creștea într-o zi cât alții nouă. Din pădurea pinului este un cui de novăcești, novăcești să-i pomenești. Toți vitești din tată în fiu, pălărind cu-n bidivin. Și așa din raza de soare și-a făurit el paloși de foc. Și ca să încerce puterea, l-a repezit spre vârful unui munte. De atunci muntele se numește Retezat. El este bunicul de care mi-ai povestit? Nu. Până la bunicul tău, mulți novăcești au străjuit ca niște viteși hotarele țării. Și așa cum s-a pomenit, în Crisovul cetluit, mai malor a colindat, în Văleat și-n Dun și-n Lat. Dușmanii se temeau, aloșul de-l înălțau, oamenii de-i adunau. Și neamul și la părat. Novac, el, dușmanul tău de moarte, Novac, Novac. El e dușmanul tău, te-am fierat pentru toată viața ca pe un hoț, Novac. Să nu uiți, Novac, el te-a înfierat. Nu! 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 Și acum fă-le surcele și adu-le acasă. Ucide pe Hasan, va fi iertat de o sândă la moarte. Acum, fiule, treci ultima încercare. Ridică-te. Voi învinge. Novac te-a înfierat ca pe un rob. Yeah!
Novak este dușmanul tău și al tatălui tău. Ucide-l. Ucide-l. Dușmanul împărăției noastre. Novak! Novak! Ucide-l! Ucide-l! Sună în frunți. Gruia lui Novak. Un Novak? Omorâți-l! Veselește-te, în curând vei porni împotriva lui Novak. Capul lui va sta la picioarele tale. Se dă de veste că Mihai, noul domn al țării, cheamă sub steag întreaga suflare românească. Cheamă sub steag întreaga suflare românească. Căci înainte nu vom mai plăti caraci porții. Iar țara va fi slobodă. Iar țara va fi slobodă. Domnul Mihai cunoaște vitejia novăceștilor. Vă cheamă numarea oastea țării să aruncăm în apele Dunării pe toți dușmanii neamului nostru. Pentru țară! Yeah!
Capetele novăceștilor vor cădea la picioarele tale. Da. Yeah!
omoară-mă. Ucide-l, e Hasan, fiul lui Ali Pasha. Ești slobod. Mama și tata au fost uciși de Osman Lei. Am jurat să mă răzbun. Eu vreau să lupt. Rămâi acasă și ai grijă de copii. Eu vreau să lupt. Netrebnicule, eu care am crezut în tine, am și dat de știre sultanului că i-ai ucis pe novăcești. Ai curajul să mi te arăți în față, învins? Ești un nevolnic. Mâine ți se va tăia capul, netrebnicule. Vești pe la slăvitul sultan! Vești pe la slăvitul sultan! Vești pe la slăvitul sultan! Poruncile de la slăvitul sultan. Akinjii, Vazbuzucii și enicerii lui Ali Pasha se vor alătura marii oștiri a împărăției pentru a învinge și spulbera de pe fața pământului pe ghiaurii conduși de Mihai. Asta-i porunca și trebuie îndeplinită întocmai. Tată, mai lasă-mă să încerc o dată. Iată din apă și foc. Pune-mă în fruntea bulucurilor tale și voi învinge sau voi muri. Bine. Dacă nu-i nimiciți mai înainte pe novăcești și nu-i veți învinge niciodată, atâta vreme cât vor lupta pe pământul în care s-au născut, nu mai înstrăinați de el, vor putea fi răpuși. Așa au fost ursiți. Trebuie aduși aici, unde nici Cruia, nici paloșului Novac nu vor mai avea puteri. Și fiul tău va avea bucuria să se răzbune tăind capetele dușmanilor tăi. Știi ce ai de făcut.
Eu vă dau încuvințarea și zic că ați gândit bine să faceți nunta cât mai degrabă, că ne așteaptă din nou vremuri grele. Ce să vă mai spun? Să fiți fericiți și să aveți copii care să ducă mai departe neamul nostru. Am să fiu bunic. Eu mă duc. Sunt ai mei. Pierd. Prins. Ai pașa, a poruncit că mâine îți o să-l taie capul. Și să fie neînfrânți câtă vreme vor fi legați de pământul pe care s-au născut. Asta e ursita. Și să fie neînfrânți câtă vreme vor fi legați de pământul pe care s-au născut. Asta e ursita. Thank you.
amândoi de am hărăzit ca înainte de moarte. No. Să-ți vezi amândoi copii scurtați de un cap. Hasan e fiul tău, Bujor. Woo-hoo!
ușor. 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 Fratele tău, Geamăr. Dacă până la miezul nopții bea apa vieții, scapă. Precum pleștariști apei, bun ca rodul pământului, aprici ca focul, curați ca stelele, să crească într-un an alții în nouă și să fie neîntrânti câtă vreme vor fi legați de pământul de care s-au născut. Asta le e ursită. Asta le e ursită.
De-asta viță nu văcească, n-astă țară românească.